Să mă gândesc. Bună ziua, mă numesc Gabriela și sunt designer de interior la AB Partners. Eu sunt foarte diferită, în general, așa cum mă văd eu. Pot să fiu și serioasă, și amuzantă, și liniștită, și agitată, și depinde de situație. Da, exact, femeie adevărată. Îmi place mult să călătoresc. Pun accent pe timpul meu liber, pun accent pe călătorii. Nu-mi place să văd același loc de mai multe ori. Chiar și un film nu pot să-l privesc de 2 ori. Îmi place arhitectura veche sau arhitectura foarte nouă. Ori alb, ori negru, între la mine nu. În timp ce învățam nu am pus accent pe desen, pe artă, pe unica ce făceam, cântam la pian, asta tot. După ce am finisat liceul, am hotărât să merg la facultatea de contabilitate, după care am fost angajată la bancă. La bancă m-am reținut destul de mult, 5 ani, și permanent nu mă simțeam bine. Simțeam că fac ceea ce nu-mi place, ceea ce nu mi-aduce plăcere. Din moment ce am rămas însărcinată și eram în concediu de maternitate, atunci m-am pus pe gânduri ce aș putea să fac. Și făcând reparație în apartamentul meu de acasă, am înțeles că mie îmi place aceasta foarte mult. Și, desigur, am văzut cursurile Design Cafe and Club și am hotărât să încerc. Fiindcă aveam timp liber, de ce nu? Am încercat, am făcut cursurile, am înțeles că într-adevăr îmi place, într-adevăr pot, dacă depun efort. Încet, încet am început, adică am început acasă să lucrez puțin, apoi am făcut un mic proiect împreună cu o fată, cu care tot am învățat la școala de design. Așa a fost, ca o surpriză, când m-a sunat de la AB Partners. A fost chiar o surpriză, plăcută, dar și puțin aveam emoții. Era o provocare, da, dar am hotărât să încerc. Și iată, încercarea deja durează 1 an de zile. Timp de 1 an de zile am învățat foarte multe. În tot acest timp am avut parte de multe proiecte interesante, nu doar apartamente, chiar și dacă au fost apartamente, au fost apartamente cu personalitate, la care a trebuit foarte mult de gândit. Designul interior pentru mine este și funcționalitate și culori. Pun foarte mult accent pe culori, ador culorile, lumină, căldura locuinței, adică consider că de toate aceste aspecte trebuie să țină cont un designer. Dacă sunt liniștită și odihnită, atunci am și inspirație. Bine, inspirația vine de la plimbări, de la natură, uneori mă inspiră și oamenii. Nu știu de ce are una cu alta, dar mă inspiră. Poate chiar dacă nu este legat de design, dar mie îmi vin idei. Cam așa. De când eu lucrez la AB Partners, provocări sunt permanente, adică trec dintr-o provocare în alta. Din lucruri mai simple și tot mai complicate și mai complicate și mai complicate. Este important să te regăsești, să faci ceea ce îți place, să te simți împlinit. Și
să trăiești viața așa cum îți place. Consider că până la vârsta mea de cât am eu, este secret, am reușit să fac destul de multe și am în plan încă foarte multe de făcut. Cel mai mult pe această lume iubesc pe copilul meu.